Suntem în 2019 și familia Lingurar, Timotei, în mod special, are nevoie din nou de ajutorul și sprijinul nostru financiar. Vestea bună este că boala lui Timotei este în remisie, da? Dar cu toate acestea, lupta continuă. Timotei urmează tratamentul, Timotei face multe analize, cheltuielile și costurile aferente spitalizării sunt la fel. Știu că familia dumneavoastră trece printr-o situație foarte dificilă, pentru că și părinții dumneavoastră sunt bolnavi, tată cu cancer, mamă paralizată, sunteți o familie numeroasă cu 6 copii, soțul a fost nevoit să-și lase locul de muncă, să aibă grijă de copii, dumneavoastră sunteți cu Timotei permanent în spital și este imposibil pentru familia Lingurar să acopere toate cheltuielile și cu familia acasă, dar mai ales cheltuielile lunare care se fac în spital aferente spitalizării. De aceea, Timotei are nevoie de sprijinul nostru și de ajutorul nostru financiar. De aceea, doamna Emilia, aș vrea să vă rog să transmiteți un mesaj, un apel către cei care vă urmăresc. Ce ați dori să le spuneți ca oamenii care vă văd să vă ajute, să ajute pe Timotei? Vă mulțumesc frumos pentru că ne-ați putut ajuta. Și vă rog frumos să ne ajutați în continuare ca să putem plăti cheltuielilor spitalelor care se face lunar. Vă mulțumesc de suflet. Toate aceste cheltuieli lunare aferente spitalizării vor fi pentru durata anului 2019, ca să specific lucrul acesta. Doamna Emilia, eu sunt sigur, chiar dacă știu că aveți emoții, că oamenii vă vor ajuta, oamenii își vor deschide inima, sufletul și îl vor ajuta pe Timotei să treacă peste această perioadă foarte dificilă din viața lui. Știu că cel puțin ultimul an de zile a fost doar prin spital. Nimeni nu-și dorește ca copilul său să aibă o astfel de copilărie. De aceea vă mulțumim că veți fi alături de Timotei.